Dacă vrei să vezi bujorii de munte în toată splendoarea lor, fără să faci un traseu greu, traseul de astăzi ar putea să fie exact ce cauți. Suntem în Buceci și astăzi o să mergem de la cabana Piatra Arsă spre vârful Furnica pe bandă galbenă și apoi către vârful Cudor pe punct galben. Deci, într-un traseu ușor, cu priveliști spectaculoase și cu mulți bujori de munte. În perioada asta, zona este cunoscută pentru rododendroni sau pentru bujorii de munte, care colorează versanții în roz și transformă munții Buceci într-un spectacol al naturii. Traseul are aproape 12 km și este considerat ușor mediu, iar noi l-am parcurs în aproximativ 5 ore. Am pornit de la cabana Piatra Arsă de la aproape 1950 de metri altitudine, deci mare parte din urcare este făcută cu mașina. Ai poteci clare, marcate, priveliști superbe și fără porțiuni tehnice dificile. Traseul este marcat cu bandă galbenă de la cabana Piatra Arsă până la cota 2000 și la vârful Furnica, apoi cu punct galben până la vârful Cudor. Este popular și este foarte recomandat celor care nu au prea multă experiență pe munte. Dar atenție la echipament pentru că vremea poate fi foarte schimbătoare chiar și vara. Noi am venit pe 20 iunie și se anunță 40% șanse de ploaie, dar sperăm să ne ocolească, deși s-a cam înorat în spate. Andale! Hai că doar așa e până sus, nu? Pauză. Pauză publicitară. Umblăm la Papornic. Pizza. Poate pleacă cu tine, Coco. Vine norul. Sper să ne prindă ploaia. Acolo sus trebuie să ajungem. Pe aici, astă iarnă, ne dădeam cu schiurile. Ăsta e vârful. Da, am opăsat pe Vârful Cudor. Și cam așa este vederea de pe vârful Cudor spre Valea Soarelui. Pe vârf nici măcar nu există vreun indicator sau marcaj de traseu. Începem să coborâm spre Valea Soarelui și avem parte de o priveliște superbă. Mergem printre bujori, iar totul este roz. De la cabană mergem în stânga pe marcaj bandă roșie pe Valea Dorului. Ocolim gondola pe partea stângă pe sensul de mers și o să întâlnim un indicator spre mai multe direcții. Aici la intersecție nu o să mergem în față, o să facem dreapta pe marcaj dungă roșie. De aici urmează să ne intersectăm cu drumul asfaltat și continuăm să mergem pe marginea drumului până la mașină. Dacă vreți mai multe trasee montane, locuri spectaculoase și idei unde să vă petreceți weekendul, urmăriți Muntomanii.